Nu știam ce se tot troznește, dar smuștele de mi se dau de cască. Începe sezonul salatelor cu vizieră și pe parbriz, avem parbriz acum. Deci nu mai trebuie să curăț doar viziera, trebuie să curăț și parbriz. Deci avem salată pe el și gaură în mănușă. Mi s-au dus mănușile. Hei, salut, bună dimineața! Ce faceți, frățioarii mei? Cum v-ați petrecut iarna? Crăciun fericit, la mulți ani și în curând Paște fericit. Un 1 mai muncitoresc frumos vă doresc, sau sper că ați avut. Am lipsit, mă, cu nerușinarea. Am fost absent nemotivat. Deși cu Mombra am cam mers. Avem 13.723 de kilometri. Deci am învârtit roata. Doar că nimic interesant până la muncă și înapoi acasă, pentru că ne-a permis vremea. Am avut o singură zi cu 10 grade, cu minus 10 grade. Bă, fă și tu la stânga. Nu vrei. Nu vrea. Vrea? Nu vrea. Oare și la tot la casă ne merge? Hai că face stânga. Face stânga, am auzit, a ajuns semnalul până la el.
pizza, japiță. Ei, s-a deschis sezonul moto. Deci, uite așa și uite așa și uite așa și uite așa. Uite așa și uite așa. Bă, dar acum fac toți la dreapta pe aici, pe unde vreau eu. Păi de ce? Haide, mă!